No. Bagă! Dar nu te opri, nu te opri. Hai și tu, Ionuț. La o parte. Aveți, nu, scoate foile, scoate. Lasă foile, că nu se udă. Dar nu se udă. Și creionul, că mi-l pierzi. Dă-te la o parte, Mihai. Bă, dacă era zăpadă mare, era mai... Du-te, du-te! Hai-ți în pula mea, mă. Nu vă știu. Nu uiteți cu ghimare panta acolo. Dă-te, bă, de-a dura.